La sfârșitul săptămânii trecute, Liviu Dragnea a fost președinte al Partidului Social Democrat, a venit la Iași în calitate de reprezentant al unei formațiuni politice nou înființate, Partidul Mișcarea România Suverană. Liviu Dragnea a spus că Mișcarea România Suverană va participa la alegerile din 2024 și va avea proprii candidați. O parte mare din populația României încă există acea supărare de român care este păcălit și care vede cum îi se ia tot din țară și se pare nefire și nedrept. Și dacă o grupare politică, un om politic, un grup de oameni politici reușesc să explice și să-i convingă pe acești oameni că este mult mai simplu să scape țara de această năpastă printr-o simplă ștampilă pe care o pun acolo, se poate crea un val care mătură toate construcțiile astea foarte complicate pe care le-au realizat acești nemernici în România. Partidul Mișcarea România Suverană a fost înființat recent și este condus de către Carmen Dan, fost ministru de interne.